Salutare și bine v-am regăsit! Foldabil sau rulabil? Asta e întrebarea pe care vă adresez eu vouă în momentul de față, pentru că am primit noul Oppo X, telefonul prototip al celor de la Oppo, cu ecran rulabil, un ecran absolut spectaculos care se extinde de la 6,7 la 7,4 inch doar prin simpla glisarea a unui buton lateral. Vorbim de un ecran OLED care nu lasă acele, să spunem, îndoituri neplăcute când vorbim de un ecran foldabil, pentru că asta este principalul dezavantaj când vorbim de ecranele foldabile. Eu folosesc un telefon foldabil, nu pot să spun că a lăsat versiunea a doua a telefonului de la Samsung, a lăsat îndoituri pe ecran, dar totuși nu vorbim de un ecran perfect plat. Ceea ce îmi doresc atunci când folosesc un telefon sau când vizualizez conținut pe rețelele de exemplu pe Netflix, YouTube, HBO Go sau alte site-uri sau platforme de streaming. Mecanismul din spatele ecranului rulabil de la Oppo este foarte interesant. Vorbim de două motorașe care retractează și extind ecranul doar prin simpla glisare a butonului lateral. Vorbim de peste 100.000 de rulări garantate de producător. Astfel, ei spun că la o utilizare intensă motorașele țin cam 2-3 ani, iar la o utilizare rezonabilă motorașele țin până la 5,5 ani, ceea ce din punctul meu de vedere este mai mult decât rezonabil, având în vedere că ne schimbăm telefoanele undeva la 2 ani. Eu unul mi-l schimb anual, pentru că producătorii vin cu funcții din ce în ce mai captivante pentru mine. Acesta este un prototip și trebuie să specific de la bun început, pentru că nu toate funcțiile sale sunt active în momentul de față. Vine cu ColorOS, o versiune de software care este disponibilă pentru China, dar trebuie să spun că îmi place că funcționează, pentru că majoritatea telefonelor în stadiu de prototip pe care le-am testat erau doar un prototip sau o machetă, nu un telefon aproape perfect funcțional. O altă funcție care m-a dat pe spate la noul Oppo X sau la prototipul Oppo X este acel zoom care și-l face automat când vizualizați conținut multimedia. Haideți să vă și arăt. Practic, această funcție pentru celelalte telefoane care nu au ecran pliabil sau ecran rulabil, voi trebuie să faceți zoom. La Oppo X zoomul se face automat. Trebuie să spun că imaginea și rezoluția sunt mai mult decât mulțumitoare pentru mine, și care sunt un mare utilizator de Netflix pe telefonul mobil. Oppo X ar putea ajunge pe piața mondială undeva la sfârșitul anului 2021 sau începutul anului viitor. Cel puțin astea sunt zvonurile care circulă pe internet. Nimic nu a fost confirmat de către cei de la Oppo. Mie mi-a plăcut foarte tare acest telefon și abia aștept să-l văd și în varianta lui finală. Dacă și ție ți-a plăcut prototipul Oppo X, aștept comentariul tău, aștept să-mi spui ce ți-ai dorit de la un telefon rulabil, ce ai mai vrea să mai faci pe un telefon. Aștept un subscribe și nu uitați să apăsați și pe clopoțel, pentru că numai așa putem să rămânem conectați.